Salutare, youtuberi! Astăzi facem un mic update la ce și cum am mai trecut prin seră. Ia uite, unul mai harnic ca mine. Așa arată sera mea acum. Castraveții au dispărut din cadru. Am mâncat, am abuzat de ei. S-au umplut de apide prima dată, după aceea de ceva paianjen mic roșu și am zburat afară. Roșiile le-am cârnit, cum se spune, da? Deci vârfurile rupte și soția se pregătește de bulion. Zilele următoare, probabil, sau săptămâna viitoare, cândva, da, se face bulion. Pentru că, da, uite cât de mare o roșie, da? Și sunt. Că trebuie să le pun sfort de susținere, că, da, se vede, se rupeau aici și aveam o problemă, cum e, de exemplu, cu asta. Vinete, anul ăsta încercăm din nou vinete. Am văzut că sunt. Deja, pentru cei care vă întrebați, apa aia nu o să rămână acolo, da? Sifonul e automat, ajunge la un anumit nivel, se și vede, cred că deja, că scade. Așa, scade mai încet. Ardei, cei mai proști, ca să zic așa, la început, după care urmează să vede mult mai mari și mai frumoși. Aici a rămas salata o perioadă mai mare și din cauza a avut concurență la hrană, dar ei au rămas mici, atât doar fizic, că în rest ardeii au făcut grămadă. Uite câte 3. Bine, și mai sus restul. Căpșuni. Deci este unul. Peton. Foarte bun. Uite, e un pic de ardei, da? Și are vorba aia, pumn. Câți vrei. Deci ardei pot să zic cam câți vreau. Văd că sunt furnici, da, dacă sunt furnici trebuie să fie și afide pe undeva, nu? Că așa e treaba. A, uite-le. Fragi, tot timpul am mâncat fragi, deci fragi se fac absolut tot timpul. Deci poți să mănânci în fiecare zi. Bine, nu kilograme, dar foarte bun. Căpșunii de afară arată rău. Asta înseamnă când dau prea multă apă. Cred că nu i-am mai udat de 2 săptămâni. Și totuși, da,
Murea începe să se coacă. Da, uite aici. Mure. Opa, cineva se supără. Pomul meu, mult apreciat de unul dintre prietenii mei și subscriber, care zicea să-i fac un clip. Uite aici câte mere are, nu se prea vedea în primăvară. Plin de mere. Smeură o să înceapă să cadă pe jos dacă nu o adunăm. Câte vrei. Și mare. Cireșii mei au depășit ultima linie. Cu mult. Cu vreo 40. Unii. Poate și mai bine. Asta, de exemplu. Dar merge foarte bine. Și următoarea producție e cea de more. Bine, nu povestim de agriș, că ăștia nu-i bagă nimeni în seamă. Încep să se coacă, văd că. Așa arată viitoarea mea producție de mure. Aici găleți. Aici se adună găleți de mure. Asta a fost un scurt update pentru astăzi, înainte să plec în Germania și probabil nu o să mai pun filme cu seria o perioadă, doar dacă îmi trimite nevasta. Dar o să fie sigur altele cu mașini, pescuit sau altceva. Pentru cei care ați aterizat din recomandări ale YouTube-ului sau Facebook, prieteni și așa mai departe, nu uitați să dați un like și un subscribe, mă ajută. Poate reușesc și eu să trec de 400 de abonați. Și până data viitoare!